Salut, sunt Andy și bine ați venit la un nou videoclip. Astăzi am decis să fac o recenzie, aș putea spune un review la noul album al lui Tove Lo, la Blue Lips. Probabil nu mulți îl știți pentru că a apărut foarte recent, acum câteva zile și nu știu câți dintre voi o știu pe Tove. Probabil mulți nu o știți pe Tove Lo după nume, ci o știți după piesa care e cea mai populară, Habits, pentru că cine n-a auzit acum câțiva ani peste tot versurile acelea cu Stay High All The Time To Keep You Off My Mind. Așa că de fiecare dată când întreb pe cineva ai auzit de Tove Lo, ești ceva gen nu, cine? Dar apoi le cânt câteva versuri din Habits și ești ceva genul da, i-am. Deci probabil n-ați auzit de ea după nume. E bine, Tove Lo este una dintre artistele mele preferate, chiar în topul preferatelor. Este o artistă de muzică indie pop electro. Nu prea știu cum să-i descriu genul, pentru că este destul de diferită față de ce auzim acum pe radiouri și îmi pare rău că nu este dată mai mult pe radiouri și este foarte underrated, pentru că este o artistă foarte bună, cu o voce foarte puternică și niște piese foarte profunde, unele dintre ele, și o compozitoare foarte bună. Așa că, într-un fel, de asta sunt aici, ca să vă introduc și ca să vă introduc noul album și să vă vorbesc despre el, pentru că îmi place atât de tare încât am zis că vreau să-i fac un videoclip neapărat. Tove Lo are 3 albume scoase. Primul album al ei se numește Queen of the Clouds. Apoi anul trecut a apărut Ladywood și anul ăsta a apărut Blue Lips, care este partea a doua de la Ladywood, Ladywood Phase 2. Ladywood și Blue Lips clar sunt mai bune și se și vede cât de mult a evoluat Tove Lo în anii aceia în care a făcut pauză și cât de mult au evoluat vocalurile. Sincer, e una dintre artistele la care prefer să ascult variantele live decât variantele de studio, chiar dacă ambele sună magnific. Dacă ar fi să le pun într-un top al preferatelor, nu știu sigur dacă aș pune Blue Lips sau Ladywood pe primul. Probabil aș pune Ladywood pe locul 1 și apoi aș pune Blue Lips și apoi Queen of the Clouds, pentru că este o mare diferență între Ladywood și Blue Lips, dar dacă chiar mai pune să aleg, probabil aș alege Ladywood. Ce îmi place și mie cel mai mult la piesele lui Tove Lo este că au o producție foarte bună și că mereu te aștept să fie într-un fel, doar că imediat se schimbă treaba, adică nu este niciodată statică, este o artistă foarte curajoasă, după părerea mea, pentru că nu toți artiștii au curajul de a face ceea ce face în videoclipuri sau în concerte. De asemenea, îmi plac temele pe care le abordează în piese, pentru că, sincer, sunt teme de care auzim în industria muzicală, doar că ea le abordează într-un alt fel și într-un mod mai poetic, aș putea spune. Are niște versuri foarte bune și e genul de artistă care îi simți piesele și care pur și simplu lasă pe tine și un impact. Și Ladywood și Blue Lips sunt împărțite în două. Ladywood are două capitole, Fairy Dust și Fire Fade. Ambele au scurtmetraje pe care vi le recomand pentru că sunt foarte bine făcute și foarte interesante, sincer, mai ales monologurile ei din scurtmetraje pur și simplu superbe. De asemenea și cele două capitole de pe Blue Lips, Light Beam și Pitch Black, vor urma să aibă curtmetraje și sunt foarte nerăbdător pentru ele. Și haideți să începem acum să vorbim despre album, pentru că abia aștept să iau fiecare piesă una cu una și să vi-o comentez aici. Albumul începe cu intro-ul primului capitol, Light Beam, și cu un track de 1 minut și 8 secunde care se numește Light Beam, care sincer îmi place extrem de mult, mai ales îmi place producția acestui track, adică toate sunetele alea, acel sunet de și apoi cum vine Motherfucking Queen of the Discotheque, People Wonder Why We Are So Sick sau ceva de genul, nu sunt sigur de ultimul vers, vine așa parcă din depărtare și se aude tot mai tare și tot mai tare și tot mai tare și apoi vine instrumentalul ăla peste. Pur și simplu mi se pare magic cum sună acel intro și m-am îndrăgostit de el și mai ales iubesc intro-urile de pe albumul Femeii Astea. Așa că intro-ul ăsta primește de la mine 5 steluțe pentru că este pur și simplu superb. Apoi, imediat după, intrăm în Discotits, prima piesă de pe album pe care a lansat-o în vară și pentru care am fost foarte nerăbdător pentru că abia așteptam să lanseze în sfârșit ceva nou după Ladywood, mai ales că știam că albumul are de gând să apară anul ăsta. Doar că la început am fost puțin cam ezitant cu Discotits, adică am ascultat-o, mi-a plăcut, doar că nu mi-a plăcut într atât de tare pe cât mă așteptam, pentru că eu sunt obișnuit ca Tove Lo să aibă multe versuri în piese și pur și simplu să stau să ascult versurile alea într-una și într-una și într-una. Și într-un fel, Disco
scotiți m-a lăsat cam pentru că avea versuri, doar că se repetau într-una, în afară de bridge-ul ăla cu "You think I'm drunk now but I'm not" bla bla bla. Și pur și simplu așteptam la mai multe versuri din partea ei și mai multe versuri diferite, așa că mi-au trebuit vreo 3-4 ascultări ca să o înghit cum trebuie și să înceapă să-mi placă, iar acum îmi place sincer destul de mult. Nu e printre preferatele mele de pe album, doar că îmi place mult. Așa că Disco Tits de la mine primește 4 stele. Imediat după Disco Tits vine track-ul "She Don't Know But She Knows", scris împreună și cu litere mici. Îmi place foarte mult piesa asta, doar că la fel ca la Disco Tits mi-a luat vreo 2 ascultări sau 3 pentru chiar a începe să-mi placă cum trebuie. Doar că acum o ador sincer și îmi place foarte mult cum Blue Lips, chiar dacă face parte din Ladywood, este destul de diferit și îmi place toată tenta asta disco pe care tot l-au abordat în albumul ăsta. "She Don't Know But She Knows" primește de la mine 4 steluțe și jumătate. Imediat după urmează "Shivering Gold", care este una dintre piesele mele preferate de pe album și care față de primele două mi-a plăcut de la început. Îmi place tot la ea, îmi plac versurile, îmi place linia melodică, îmi place producția, îmi place cum începe super slow și apoi devine foarte ritmată. De asemenea, îmi place toată partea aia de bridge între ultimele două refrenuri cu "Shiver, shiver, bittersweet, that glitter". Aia cred că e partea mea preferată din piesă și de asemenea trebuie să mai menționez o dată versurile, pentru că cred că am menționat deja și în principiu le iubesc. Piesa asta este foarte, foarte, foarte bine făcută. Dacă ar fi să-mi aleg niște versuri preferate, cred că ar fi "Keep saying I'm danger but thinking I'm love, I'm out on the dance floor drinking my tears, acting all cliche and facing my fears", sau "Preachers", îmi place foarte mult "Curious Minds, Hearts Pounding, Fingers in Ties, Wet Dripping, Curious Minds, Lips Licking, Pupils Grow Wide". Nu știu, am prea multe versuri care îmi plac sincer. "I see you smiling covered in me, moving too fast now but fuck it, we're free". Pur și simplu prea multe versuri bune în piesa asta, ce se întâmplă tot. Piesa este, ai dau peste 5 stele, 1000 de stele, 1 milion, este minunată. No words though. Apoi mi-a urmează "Don't Ask, Don't Tell", care îmi amintesc că prima dată am ascultat ascultat-o, efectiv mi-a venit să plâng, pentru că are începutul ăla care este foarte sad și foarte lent și părțile astea în muzică și în piese mă întristează foarte tare, mai ales că știu ce versuri are Tov în piese. De asemenea, are niște versuri foarte bune, o producție foarte bună, îmi plac foarte mult viorile de la final, toată partea aia de sfârșit, outro cu viorile, este una dintre părțile mele preferate. Și dacă ar fi să mai ai niște versuri preferate, probabil ar fi "These butterflies scare me to death, feel them beating out of my chest, make me calm, come so alive and go with your moves through the night. We've both seen the world, live and learn, don't know what you heard, but it can be worse than I know". Altă piesă care de la mine primește 5 stele pentru că este foarte bună. Apoi urmează "Strangers", de care m-am îndrăgostit încă de la prima ascultare, de la primul acord sincer, pentru că instrumentalul ăla pur și simplu este fire. Este ceva ce n-am auzit până acum în piesele lui Tov și pur și simplu amintesc că am dat click pe piesă după ce Andon a dat-o și a început și am zis, what the fuck? Ce e cu instrumentalul ăsta? Tom, what is happening? Și pur și simplu piesa a devenit din ce în ce mai bună, are niște versuri foarte bune, este pur și simplu atât de Tovlow și atât de Ladywood încât o iubesc. Pur și simplu iubesc piesa "Stranger", "Strangers", "Stranger", cum ar fi, este genială și este una dintre cele mai bune piese de pe albumul ăsta, sincer. Și ca producție, și ca linie melodică, și ca instrumental, și ca versuri. Piesa asta e pur și simplu o capodoperă. Nici măcar nu știu ce versuri preferate să mai aleg de pe ea, sincer. "You're my stranger in the dark, I am lonely, lonely heart, waiting for someone to take me home. You're my stranger in the dark, I am lonely, vagabond, hold me down, want you to bring me home". Îmi place foarte mult cum ridică vocea și vocals-ul în partea aia cu "I wanna be what you want me to be, I'd go anywhere, no rules, I don't care, oh, oh, just take me home". Și de asemenea îmi place outro-ul foarte mult, mai ales versul "So you're my last hope and I don't care what you do, leave my heart open, I'm gonna leave it for you, you can walk on it, I wanna hurt feeling used, take the edge of it, just take the edge of it". Și apoi e pauza aia unde crezi că s-a terminat piesa și începe din nou instrumentalul de la început și știu că ascultam și am ceva genul s-a terminat așa și apoi imediat pauza a început instrumentalul și imediat am fost gen nu Tov, 5 steluțe, 50 de mii, 1 milion. Apoi urmează piesa care finalizează partea de Lightbeam și se numește "Bitches". Este piesa ce a apărut la finalul filmului Fairy Dust, știți și voi partea în care Tov se masturbează. Știu că am găsit-o în vară și
am ascultat-o o zi întreagă pe repeat, pentru că pur și simplu o ador. Ador de la instrumental, mai ales partea de început a piesei cu dun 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 dun. Aia e partea mea preferată din instrumental. Și apoi îmi plac foarte mult versurile, sincer. Îmi place foarte mult că are o producție foarte interesantă piesa. Versul meu preferat din toată piesa asta este "Touch me like you know what you do and what you don't." Sau versurile "So why complicated? I call it respect when you're given what you get." Aceasta a fost prima parte a albumului, primul capitol. Urmează partea a doua, care se numește Pitch Black. Și sincer, legat de capitolele 2 ale albumelor lui Tov, cel puțin de la Ladywood încoace, mereu mi-a plăcut capitolul 2 de pe ambele albume mai mult decât capitolul 1. Așa că și pe Blue Lips aparent îmi place mai mult partea a doua decât prima, chiar dacă iubesc tot. Partea a doua posibil mi se pare mai bună decât prima. Așa că primul track de pe partea a doua este chiar Pitch Black. E ca și cum ai tăia ceva, ca și cum un cuțit taie, nu știu, taie și apoi sunetul ăla cu what the fuck, Tov, 5 steluțe din 5. Următoarea piesă este Romantics, care este un featuring cu Daye Jug, de care n-am auzit până acum, doar că pur și simplu track-ul ăsta este altul care este printre preferatele mele. La Romantics îmi place foarte mult intro-ul, mai ales versurile, și îmi place modul în care Tov a introdus pe Daye în piesa asta și îmi place cum își introduce feature-urile în piese de obicei. Eu sunt genul care consideră featuring-urile cu rap destul de useless în piese, doar că aici chiar îmi place cum se potrivește cu piesa și cum partea lui o completează pe cea lui Tov și mi se pare o piesă foarte bună, cu niște versuri foarte bune și foarte emoțională, sincer. Versurile mele preferate ar fi "We could be romantics for life, go wild with our scars unhealed, we could be romantics for life, like drugs make us feel unreal." Apoi îmi place foarte mult partea lui Tov, doar că îmi plac foarte mult ultimele versuri, "Tell me, I know what you need, I know your head makes you lie." Următoarea piesă este Cycles și sincer este foarte diferită față de ce am auzit de la Tov. Știu că de fiecare dată, efectiv de fiecare dată când începe piesa, rămân șocat, pentru că este pur și simplu un sound diferit de ce aud eu de obicei la Tov. Sau, nu știu, pur și simplu mie mi se pare diferit, dacă altora nu li se pare. Îmi plac foarte mult versurile, îmi place ideea piesei, îmi place producția, îmi place tot la piesa asta, e pur și simplu super, îmi place ritmul, îmi place că este ritmată, pur și simplu se potrivește ca totul să fie ritmat. Doar că piesa este chiar îi se potrivește și o ador. Îmi plac foarte mult versurile "Falling again and don't understand, never my plan" și refrenul "I'm in a cycle, yeah, I admit it, how can I change it when I don't know when I'm in it? I'm in a cycle, where this is different, don't wanna end it, if you leave then I keep spinning, like bitch, so relatable." The struggle, o știu din vară, știu live-ul de la ea și obișnuiam să ascult live-ul pentru că iubesc foarte mult live-ul, iar pentru piesa asta pe album am fost foarte, foarte nerăbdător și știu că am început să o ascult și am rămas destul de dar un de la foarte adânc, pentru că pur și simplu nu mi-a plăcut la început vocea ei, adică nu mi-a plăcut efectul ăla de echo pe care îl are. De asemenea, pur și simplu faptul că e ritmată nu mi-a plăcut. Încă încerc să înghit faptul că e ritmată, doar că dacă ar fi să mă pui să aleg între varianta de pe album și varianta live, aș alege varianta live, pentru că mi se pare că este pur și simplu mai potrivită pentru versurile pe care le are piesa, pentru că piesa este foarte emotional și foarte tristă, iar mie nu mi se pare că merge bine cu ritmul acela de dans, doar că prefer mai mult varianta live. Versurile mele preferate sunt pot să spun toate, pentru că pur și simplu le iubesc pe toate. Și partea aceea cu "cold, cold hands over me, fuck, fuck some sense into me, pull me underwater, tell them nobody gets hurt." Tot bridge îmi place, "I've got my way with words, don't believe me, pretend like I don't hurt, I don't, I don't, I don't. I've got my way with pain, don't believe me, I numb myself to blame, I don't, I don't, I don't." De asemenea, îmi place refrenul foarte mult, îmi place toată piesa asta, doar că îmi place varianta live mai mult. Sorry Tov, sorry Tov Stance. Următoarea piesă este 9th of October, care este foarte emotional și care mă întristează foarte mult, sincer. Îmi plac foarte mult versurile și îmi place toată producția piesei, îmi place instrumentalul, îmi plac vocals-urile ei în piesă, îmi place extrem de mult piesa asta și am o grămadă de versuri pe care le ador. Nu știu de ce am mereu impresia că după Struggle se termină albumul și 9th of October următoarele piese sunt pur și simplu piese promotional pe deluxe sau ceva de genul. "Honestly, you never thought you'd fall for me, but somehow you got pulled in. Living so fast, making memories less till our hearts couldn't hold no more. We never had, we never wanted, we never had, we never wanted a normal kind of love. Waiting for my heart, waiting for my heart." Partea cu "waiting for my heart" e
pur și simplu gold. Vocals-urile ei, production-ul, mind-blowing, o ador, pur și simplu ador. Apoi penultima piesă de pe album se numește Bad Days și ador, are iar un instrumental genial, versuri geniale, producție genială, vocals-urile. Îmi place foarte mult ritmul ei și îmi plac foarte mult versurile, îmi place refrenul, îl ador efectiv, efectiv ador refrenul ăla. Versurile mele preferate sunt If It Was Easy, I Forget About You Baby, But I Never Really Understood How People Move On From A Heart To Love Another, Oh If I Could I Would, Why Cut So Deep, Every Word That We Speak Triggers Shit We Never Thought, I Still Remember All The Good Times, If Not I Recreate Them All, When We Used To Be Burning Love That Died Colder Than Ice, Why Am I Surprised, But I guess that's how we do it now. Ultima piesă de pe album, care este piesa mea preferată și aceea, este Hey You Got Drugs. Foarte nerăbdător pentru piesa asta încă de la început și efectiv în momentul în care am ascultat-o și am văzut că e o baladă, am rămas șocat, pur șocat, și știu că am ascultat-o cu versurile în față, singura piesă de pe album pe care am ascultat-o din prima cu versurile în față, mi-a venit efectiv să plâng pentru că are niște versuri superbe. Instrumentalul este superb, vocals-urile sunt superbe, producția de la sfârșit, bridge-ul combinat cu refrenul, magic. Cu exemplu, piesa asta este o capodoperă și n-am cuvinte să o descriu și modul în care mă face să mă simt. Toate versurile de pe azi, versurile mele preferate, deci serios, nu cred că pot să aleg, o să încerc să aleg. Keep loving me for a night, think you're free, I don't quit. Tot refrenul, we don't wanna go home, better dance for us, you're fucked, but oh, you're so fun, how you holding on? I don't know tomorrow if it counts or not, but I promise for life you can brag about tonight. Toată partea asta, you won't save the night for me, you won't save the night for me, you won't save the night for me, și modul în care o cântă. Oh, atât de emotional and I ain't never gonna go home. Ok, cam atât a fost review-ul meu pentru Blue Lips. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, uitați să dați un like, un share, să scrieți în comentarii dacă ați ascultat albumul, care este piesa voastră preferată și cum vi se par vouă piesele. Dacă nu l-ați ascultat, mergeți și ascultați-l. De asemenea, să scrieți cum vi se pare Top Low. Toate linkurile mele le aveți jos în descriere. Eu sunt Andy, fac videoclipuri în fiecare săptămână. Mulțumesc pentru vizionare și ne vedem data viitoare. Pa!